Am încercat să facem un demo de freeride, ceva un hibrid între Big Mountain și backcountry și cu puțin bani, fără noroc și fără bugetul necesar, am ajuns să scoatem un material prin care să încercăm să transmitem ceva amatorilor de schi în afara Pârtiei de la noi. Când am pornit să facem filmul, am vrut să combinăm ideea de concurs de freeride din turul de calificare mondial cu schiatul liber în afara pârtilor, dar ne-am lovit de câteva obstacole. În primul rând, în cazul concursurilor, ne-am lovit de amânările repetate ale etapelor, organizatorii dând vina pe stratul de zăpadă. Noi nu am înțeles chestia asta, nu înțelegeam de ce. Până la urmă, zăpada e zăpadă, freeride-ul e freeride, se poate face în orice condiții și ne-am dat seama că bugetul nostru este prea limitat pentru a reuși să mergem la toate etapele în stilul în care se amânau. Am prins doar Chamonix-ul, locațiile, cum majoritatea oamenilor cred că au început să observe acest lucru, sunt din ce în ce mai rău să găsești o zăpadă bună. Am încercat Austria, Italia și Franța, dar am fost surprins o dată de un strat de pulver mare, dar lipsa stratului de bază, la Chamonix foarte puțină zăpadă, în Kisbel foarte multă crustă, dar, cum a zis și Ion, noi nu încercam să facem un film hardcore, ci pur și simplu încercam să ne dăm în orice condiții și să arătăm că treaba merge.
demo îl considerăm doar începutul unui proiect mult mai mare care va include realizarea unor filme mult mai bune, atât ca filmare, ca locații. Sperăm în primul rând să aducem cât mai mulți rideri români în aceste filme. Proiectul incluzând pe de altă parte și dezvoltarea unui sezon oficial de freeski în România, care să includă concursuri de freeski. Aici mă refer la freeride, freestyle, campuri pe acest specific și, dacă se poate, de ce nu și heliski în România. Pentru la anul, drumul nostru este clar. Realizarea primului camp de freeride, freeski în România, primului camp adevărat de freeski, care se va finaliza, sperăm noi, cu un concurs pe care acum considerăm că avem experiența necesară să-l organizăm, atât în privința alegerii locului, a criteriilor de arbitraj, cât și a realizării unui sistem de siguranță cât mai apropiat de cel de la concursurile din afară. Urmează deschiderea sau redeschiderea parcului din Sinaia de freestyle, proiect pe care l-am neglijat anul trecut din cauza proiectului cu filmul, precum și realizarea unui film mult mai complex de acest gen. Doar cu bani de buzunar, fără un buget bine focusat, nu reușești să găsești numai pudră virgină, să dai dropuri dintr-una, fără să sari pe bolovani. Deci e clar că filmul nostru e cumva cu mai puțin schi de calitate decât s-ar aștepta unii. Însă ideea de bază e că încercăm să aducem toți copiii din parcuri și de pe pârtii spre backcountry, să plece de lângă toți grătăriștii cu Q7 și outfituri Spider și Colmar, să vină să se dea în pudră, să realizeze că nu mai e multă zăpadă bună decât în următorii câțiva ani și să încerce să nu regrete mai târziu că n-au experimentat schiul de calitate în afara pârtii.
day that I take the lead and I make you follow. Toast to champagne, cause I came for greed and not for tomorrow. If it feels good, then it feels good, and I do it all day. You want me to play? You best bring your brain, you best bring your money. Make me a superstar. No matter who you are. Razor bladed lines and I walk the line without fearing no one. Damn, my throat is dry, I can't taste the wine from these empty bottles. Films and magazines, it's all what I need and all what I planned on. Where's my limousine? It's just like a dream that I won't wake up from. Make me a superstar. It don't matter who you are. Yeah. Make me a superstar. No matter who you. And all of my pills and all of my drinks is making me. And all that I feel and all that I say is making me. Black Betty, bam-ba-lam, yeah, Black Betty, bam-ba-lam, Black Betty had a child, bam-ba-lam, black thing gone wild, bam-ba-lam, she's always ready, bam-ba-lam, she's all rock steady, bam-ba-lam, whoa, Black Betty, bam-ba-lam, yeah, Black Betty, bam-ba-lam. Alrighty. Black Betty, bam-ba-lam, yeah, Black Betty, bam-ba-lam, you really gets me high, bam-ba-lam, yeah, that's no lie, bam-ba-lam, she's always ready, bam-ba-lam, she's all rock steady, bam-ba-lam, whoa, Black Betty, bam-ba-lam, yeah, Black Betty, bam-ba-lam. Whoa, Black Betty, bam-ba-lam, yeah, Black Betty, bam-ba-lam, she's from Birmingham, bam-ba-lam, way down in Alabama, bam-ba-lam, Black Betty had a child, bam-ba-lam, black thing gone black, bam-ba-lam, whoa, Black Betty, bam-ba-lam, yeah, Black Betty, bam-ba-lam. De o bună perioadă de timp ne dăm și în concursuri internaționale.
cel de anul ăsta, pre-qualifying-ul din World Tour-ul de la Chamonix a fost experiența care m-a făcut să mă gândesc că cel mai bine e totuși să dai la liber, să nu te mai dai în concursuri, și motivele sunt poate criteriile tot mai subiective sub care se arbitrează, condițiile tot mai unfair sub care se țin aceste concursuri, cu arbitrii care nu judecă la fel, cu rideri care nu sunt cinstiți întru totul și rup orice fel de reguli. Concluzia este că poate pentru cei mai mulți, în afară de cei care vor să-și facă un nume și sunt la început, cea mai bună variantă este să meargă în pudră, unde găsesc mai bună, și să găsească challenge-ul acolo, challenge-ul cu ei și challenge-ul cu muntele, nici de cum în niște condiții organizate și foarte artificiale. Across the St. Lawrence and climbed to our present altitude of 7,000 feet. The visibility was unlimited, not a cloud in the sky. Bob showed an interest in everything around her. I never stopped asking questions. About 2.5 hours later, she stood between the co-pilot and myself as we stepped inside towards the lights of her vehicle. I gave her some information, and she listened. Setting and told us the wind was calm and the temperature was now -4. No need for answers, but give them a choice. A simple place to hear their voice. Can someone tell me how this mountain got so high? How this mountain gets so high? How this mountain gets so high?